Eu mă numesc David Chris MJ, pentru cei care nu mă cunoașteți, și astăzi să vă zic cum puteți să vă faceți Minecraft-ul Java Edition de pe Mojo Launcher, de pe orice launcher, dacă ai un telefon sau calculator la 3 GB de RAM sau tabletă, orice dispozitiv care are 3-4 GB de RAM, dar indica să ai 4. Deci, ca să prind 60 de cadre pe secundă pe versiunea 1.21.11 pe un telefon gen Redmi 12C și să prinzi cum se numește, să prind 60 de giga, doamne, 60 de giga. Deci mie mi se duce capul doar la spațiu de stocare care îl mai am în telefon, că mai am vreo 10 giga disponibili. În fine, deci ca să prindeți 60 de cadre pe secundă, trebuie să intrați pe motorul vostru de căutare în prima oară și să scrieți Optifine, Sodium, Lithium și ce altceva, mă. Și Fabric Installer, dar trebuie să instalați și Fabric API, să vă arăt pas cu pas cum trebuie să instalați toate astea. Dar vă trebuie doar un singur mod de optimizare. Deci trebuie să scrieți Optifine dacă ți-ați hotărât că vreți Optifine. După aceea apăsați pe optifine.net, unde scrie mai jos, și să-mi scrieți în secțiunea de comentarii cum vă merge jocul, cum vă merge. Că dacă nu vă merge bine, vă arăt eu alte setări care sunt sigur că sunt mult mai bune. Și după ce ați ajuns pe pagina asta, voi trebuie să apăsați pe Downloads. După aceea, voi trebuie să vă selectați versiunea. Dacă vreți să vă selectați orice versiune vreți, trebuie să apăsați pe Slow All Versions. Și aici aveți toate versiunile, de la 1.21.11 până la... ce versiune? Până la 1.7.2. Și după ce v-ați hotărât ce versiune vreți, apăsați pe Download. Așa. Și după aceea, prietenii mei, după ce v-a trimis pe pagina asta, trebuie să apăsați pe butonul Skip. Dacă vă apare un buton Skip, trebuie să apăsați pe Skip. Hai să dau înapoi. Și după aceea vă apare aici. Și după aceea dați Zoom. După aceea să apăsați pe Download. După aceea să puteți să instalați unde vreți, cum ar fi în fișiere ascunse sau în stocare sau în gestionarea voastră de fișiere. După aceea, după ce instalați, stați un pic, că trebuie aici să facem noi o șmecherie, că am instalat de 2 ori ăsta Optifine. Doar v-am arătat tutorialul cum se instalează. După ce vi s-a instalat, trebuie să intrați în aplicația voastră de fișiere. Eu am gestionare fișiere, mi-a venit direct cu telefonul, dacă aș putea o deschide. Așa. După aceea, voi trebuie, dacă nu vă apare aici, uitați aici, voi trebuie să apăsați pe stocare, ca la mine, sau pe orice buton, și după aceea să apăsați pe Android Data, și după aceea să apăsați pe Deschide, după aceea să apăsați pe cele 3 linii verticale, stai să văd, aici, după aceea apăsați la Descărcări, sau nu, stați puțin că v-am încurcat de tot. Stați puțin ca să șterg astea 2 fișiere și fișierul ăsta, că nu mai trebuie absolut deloc. În fine, hai să-l ștergem. Deci gata. Voi trebuie să nu intrați în aplicația voastră de fișiere. Voi trebuie să intrați pe launcherul vostru, să apăsați pe el și după aceea să apăsați pe Execute Ajar. După ce ați făcut chestia asta, apăsați pe fișierul care l-ați instalat. După aceea, prietenii mei, trebuie să activați mouse-ul. După aceea, unde vă apare aici Optifine HD Ultra G9 for Minecraft
1.21.11 și după aceea voi apăsați pe install. După aceea stați un pic ca să apăs pe butonul de install. Haide mă, apasă-te mă, că mă scoate din săritii. Și după aceea trebuie să vă apară Optifine is Hauleu, iarăși mă încurcă cu engleza asta. Optifine is accessibility. Nu știu, bă, să zic asta bine. Installed. După aceea voi să apăsați pe OK. După aceea vă scoate din executa ajar. După aceea voi trebuie să vă duceți la creionul ăsta de aici. Să apăsați pe versions și să apăsați pe install. Și să apăsați pe versiunea care ați vrut. După aceea să apară minus și Optifine. După aceea dați save și vă puteți bucura de Minecraft Java Edition pe telefonul vostru cu 60 de cadre pe secundă. Dar haideți să vă mai zic încă 3 sfaturi. Deci, voi trebuie să când voi intrați pe harta voastră, voi nu trebuie să vă mișcați din prima, deci să te duci în dreapta, uite zombie, dă-ți dea una în cap. Nu trebuie să vă mișcați. Voi trebuie să stați nemișcați, cum v-a teleportat în hartă sau cum v-ați pus în hartă și așa vă teleportează înapoi. După aceea trebuie să stai vreo 5, 4, 3, vreo 2 minute, vreo 3-4 minute, 2-3 minute, trebuie să stați, 2-3 minute. După aceea voi trebuie să intrați la Options, să faceți voi acolo niște setări, cum ar fi să puneți render distance pe 2 chunks, pe stimulate on distance la vreo 12 chunks, smooth lighting pe off, entity shadows pe on și să vă mai faceți voi acolo niște setări. Nu trebuie să stați voi să dați cu pumnul în telefon și după aceea să te duci la maică-ta și să-i zici, să la taică-ta și să le zici: mama, mi-a spart telefonul, cumpără-mi altul. Nu, că maică-ta n-a să-ți cumpere sau taică-tu, că ei a să zică după aceea că vrei PlayStation. În fine. Și uite, așa vă puteți bucura în 60 de cadre pe secundă. Mâine poate facem un videoclip de 2 ore și vă arăt pe harta mea veche de acum vreo, nu știu, 5 ani pe Minecraftul meu Bedrock Edition Fake. Asta vă arăt. Și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!